Mi-a bătut azi noapte toamna în geam. Mi-a bătut cu degete de ploaie. Și la fel ca în fiecare an, m-a rugat să o las să intre în odaie, că mi-aduce o cutie de castan și țigări de foi din Rotterdam. Mi-a bătut azi noapte toamna în geam. Mi-a bătut cu degete de ploaie. Și la fel ca în fiecare an, m-a rugat să o las să intre în odaie, că mi-aduce o cutie cu capstan și țigări de foi din Rotterdam. Am privit în jurul meu și-n mine, soba rece, pipa rece, mâna rece, gura rece. Doamne, cum puteam s-o las să plece? Dacă pleacă, cine știe când mai vine? Dacă toamna asta poate, toamna-mi bate, pentru cea din urmă, oare în geam. Donnez-vous la pendantre, madame. Noapte, toamna în geam, mi-a bătut cu degete de ploaie. Și la fel ca în fiecare an, m-a rugat să o las să intre în odaie, că mi-aduce o cutie de capstan țigări de foi din Rotterdam. Mi-a fost foarte dor să ne vedem așa în formula asta. Și că de asta vară e mult. Și Facebook-ul ne ajută să ne știm între noi cu ce facem. De exemplu, Walter a alergat toată vara. Ca un greieraș, cum era? Cum era povestea? Și auzi dacă te întâlnești cu La Fontaine, cum i-a zis? Da. Cum i-a zis, știți, nu? Bancul. Se întâlnește, acum ți-am luat vorba din gură, să mă scuzi. Exact. Se întâlnește furnica cu grele. Furnica primăvară semăna, punea de toate, grele cu chitară, ceva. Și am un concert la Budapesta. Zic, bravo ție, ok. Vine vara, furnica... Avea grijă de ce asemăna, de ce faci, am concert la Paris. Vine toamna, furnica curesese deja, ce faci, mă duc din nou la un concert la Paris. Auzi, măi, am și o rugăminte, dacă te întâlnești cu La Fontaine. Spune că îl dau dracu cu fabula cu tot, că nu te ține să merge poate. Da. Așa, deci să continuăm ca să nu vă țin mult, că doar știți că nu mă pricep. Bine ați venit, bine ați venit la Karma și bine ați venit la Calafat. Avem o aspeție, doamna.
Vă rog. Bem, cel mai ușor. Cel mai ușor. Maria Bem. Da, Maria. Totuși, doamna Maria Bem vine de la Ploiești. Așa este. Are o carte, da. Ne bucurăm foarte mult, doamnă. Bine ați venit la Calafat și bine ați venit la Karma. Mulțumesc. Am să vă citesc o poezie care o să fie pentru toate, doamne. Abia așteptăm să o spun. Câți ani am, ca să știm și noi, când ne întreabă cineva câți ani am. Abia așteptăm să avem răspunsul. Ne interesează, da. Subiectul. Teodor Morar. Deci, bine ai venit, Teo, bine ai venit acasă. Aici, aici. Îi trebuie un ceai lui Walter, dar îi spune bine ai venit, Walter. Nu vreau să pierd ocazia și vreau să-i transmiți lui David succes. Știu că este la România au talent. Da, mâine vom filma, vom intra în, da, în concurs, practic. Iar dacă va fi nevoie de SNS-uri sau ceva, suntem aici? La această prima etapă știți că sunt de fapt filmate și vor fi date când începe sezonul, nu știu când, dar de fapt sunt înregistrări. Sperăm să trecem de prima etapă și să ajungem în live și atunci, bun, sau cum este, și atunci vom avea nevoie de SMS-uri, dar până atunci mai povestim. Vă mulțumesc tot. Te așteptăm cu toamnă și pe Teo și decor și tot ce trebuie și o seară foarte, foarte frumoasă. Mulțumim! Noapte, toamna, geam. Mi-a bătut cu degete de ploaie. Și la fel ca în fiecare an, m-a rugat s-o las să intre în odaie, că mi-aduce o cutie de capsta și țigări de foi din Rotterdam. Am privit în jurul meu și mine, soba rece, pipa rece, mâna rece, gura rece. Doamne, cum puteam s-o las să plece? Dacă pleacă, cine știe când mai vine? Dacă în toamna asta poate, toamna mi bate pentru cea din urmă, oare în geam? Donnez-vous la pendantre, madame. Ceva, cu umbra unui copac sau mai bine,
vine cu umbra ta. A venit, a venit toamna, acoperă-mi inima cu ceva, cu umbra unui copac sau mai bine, sau mai bine cu umbra ta. Mă tem că n-am să te mai văd uneori, ca să-mi crească aripi ascuțite până la noi, ca să te ascunzi într-un ochi străin, și el o să se închidă cu o frunză de pelin. Și atunci mă apropii de pietre și dau ia cuvintele și le nec în mare, și el una și-o lăsar și-o prefac într-o dragoste mare. Sau mai bine, sau mai bine cu umbra ta. Mă tem că n-am să te mai văd uneori, ca să-mi crească aripi ascuțite până la noi, ca să te ascunzi într-un ochi străin, și el o să se închidă cu frunză de pelin. Și atunci mă apropii de pietre și tac, iau cuvintele și le-a necâmat, și-o luna și-o lăsar și-o prefac într-o dragoste mare. Concerte. Și apoi vreau să vă văd pe toți, sau pe toate, că sunteți mai mult suflete, doamne. Cineva spune astăzi într-o reclamă, și anume doamna Piar aici, domnișoară Piar, că vor fi multe suflete frumoase, ceea ce se și întâmplă. Să-ți adun castane amin.
să mă duc ca stare amintiri și umbre. Totuși, mai natural, adică am înțeles. Pune priorități foarte benefice. E cea de frunze. Bună seara, oameni frumoși. Bună seara, Calafat. Mi-ajunge la gură, eu de ajuns. Da. Mulțumesc de lume. Doamne, ce toamnă frumoasă, nu știu cum să încep. Deci, vrei să-ți din coadă. Câte emoții într-o toamnă. Toamna seamănă cu oamenii, că tot zicea Maria, avem un aspect minunat aici la Karma. Anotimpurile sunt geneza noastră a oamenilor. Primăvara, copilul mic și înfloritor. Vinevara, o adolescență fierbinte, unde toți suntem proști și pe plajă. După aceea vine toamna, unde dacă ai încărunțit și nu dai rod, ai cam trăit degeaba, spun mari înțelepți, și după aia vine iarna, când cam toate în vase rece. Iarna-n bani. Și iarna-n bani, da, iarna-n bani. Toamna ei e pentru mine o catedrală. Și să vă, câteodată o pictez, nebun de vers. Dar fi să vii, o poezie pentru voi, și bine că ați venit, dar fi să vii, din inimă mi-aș face o toamnă fantezii să te dezbraci, un cântec în delir să te încânte, un anotimp de mir să se întâmple, dar fi să vii, aș pune în pahare superbe poezii și o altă zare, să bem încet emoții și cuvinte, un anotimp la tăi să-ți arfe pint, dar fi să vii, în suflet să-ți aștern frumoase poezii și un refren, un cântec neîntâmplat să se întâmple, un sunet necântat să te încânte. Dar fi să vii, aș pune la ferestre aromele târzii, desene și o poveste, un anotim rebel ca o uimire, inscripție pe un inel dintr-o iubire. În decor, eu învăț să simt și învăț să dor, dar ce minunat dorul mă supune, ca o odă veche ce în cer apune. Nu-mi e dor de tine prin orașul trist, ca de o poezie ce nici nu s-a scris. De tine întreagă, suflet fără grai, se spune la știi că e toamnă în rai. Și sufletul meu ai născut furtuni, să vii într-o noapte întreg să mă aduni, că atâtea frunze căzute pe jos, doar la pieptul tău eu mă simt frumos. Și ne vom iubi întregi ca icoana, când ești lângă mine, dorul meu e Dana. Toamna, spus. Vă mulțumesc foarte mult! Am văzut astăzi că s-a făcut un filmuleț așa, se mișca scaunul. Bun, vrăjitorul. Să fiu un vrăjit.
te mângâi pe ochi, pe păr și să-ți sărut umărul cald. De s-ar putea reîntoarce clipa precum o pasăre în zbor. De ți-aș putea revedea ochii, aș vrea să fiu un vrăjitor. Chip de aur, dar nu vede cum micul sân, ca frunza crudă verde, tresare în adierea bucuriei. Soldatul n-are vreme, se zorește. Călugărul cu fum îl izgonește din scunda lui chilie pe înserat. Dar dintre toți, doar eu cu adevărat știu să-l desmiert. Cer iubitei muze să-l am mereu, mereu, icoană lângă buze, lângă buze. De ți-aș putea revedea ochii, aș vrea să fiu un vrăjitor. Parcă suntem în sala de operații. Când veneam era mai lumină altă dată și noi eram din neoanele astea. Se mai pot stinge? Nu, acesta e ok. Putem să lăsăm. Mai vine un cânte cu gustul de ploaie. Eu te aștept cu toamna în odaie. Vino încet, când orele curg la mine în piept, ca o toamnă în Amurg. Hai să vedem câtă dragoste ai, cu gust de poem, când e toamnă și rai. Să punem parim pe noi și pe ploaie, când e toamnă-n odaie. Vino să-mi
că e toamnă și-n rai. Să-mpărțim iluzii, că-n sutele frunze, în stări de confuzii, ne stă toamna pe buze. Că mai suntem destin, ce-și caută karma, la o cană cu vin, invitată e toamna. Când e toamnă n-o taie, vino să-mi stai, că e toamnă și-n rai. Mai vine un cântec cu gustul de ploaie, eu te aștept cu toamna n-o daie. Vino încet, când orele curg la mine în piept, ca o toamnă n-amurg. Hai să vedem câtă dragoste ai, cu gust de poem, de toamnă și-n rai. Să punem pari și te ploaie pe un cer castanii. Când e toamnă n-o daie, vino să-mi stai, că e toamnă și-n rai. Că e toamnă și-n rai. Bravo! Teodor Moran. Da, și da. Niciun cântec nu-i de ajuns să poți cânta iubirea persoanei iubite, iubirea persoanei, iubirea către persoana de lângă tine, poftim să corectez un pic. S-ar putea, iată, soarele a apus. Niciun cântec nu îl vreau, și-ți voi scrie eu de-ndată altul care te îmbată, ca și vodka ce o beau. Niciun cântec nu-i ca tine, nici nu cred că s-ar putea, însă eu ți-l aș cânta, căci el scris acum de mine. Niciun cântec nu-i sublim cum eu mi l-aș fi dorit, să-ți cânt cum ne-am iubit și cum îmi
că ne iubim. Niciun cântec nu-i de ajuns pentru tine, draga mea. Nici nu cred că s-ar putea. Iată, soarele a apus. Nici nu cred că s-ar putea. Iată, soarele a apus. Ceva cu mâna la inimă.
dar tu n-ai auzit. Pentru că între noi treceau într-una mașini și ape, și mai ales munți, și tot globul. M-ai privit în ochi, dar ce să vezi? În emisfera mea, tocmai se făcuse noapte. Ai întins o mână, ai dat de un nor. Eu am cuprins de umeri în frunză. Știu că mai trăiește undeva femeia pentru care eu nu am cântat. Piesa o puteți găsi pe... Adică, să spun așa, cine vrea să mă ia acasă, mă poate lua pe suportul magnetic, este cel mai indicat, pentru că viața lângă un artist este frumoasă, dar foarte grea. N-am trăit cu un artist, dar așa am citit. Nu știu cum este să trăiești un artist, că nici eu unul nu mă consider sincer. Încerc să vă transmit niște stări și niște... Mă mut la tine. Da. Da. Și pentru că venise vorba despre o cană cu vin, nu? Și-au cană cu vin, de seară să nu mă aștept, o, nu, n-am să vin, pentru bună seara, atât, și-o cană cu vin. Speram ca într-o zi și tu să mă iubești, dar din romanțe știi că sperând greșești. De seară să nu mă aștepți, de seară n-am să vin, pentru două vorbe la o cană cu vin. De seară să nu mă aștepți, o, nu, n-am să vin, pentru bună seara, atât, și o cană cu vin. Ar trebui să fie, să acordăm. Că dacă să spunem la alta liniștit, nu am fost la referent. Adică am fost, dar nu pe... Mă rog, nu contează, am fost, n-am fost. Oricum, vorba, am fost secret. Exact. Mai erau a treia opțiune acolo. Nu m-am decis în niște. Acum pot să pleci la alta liniștit, că ne-am pierdut și timpul și mi-ai băut și vinul și tot nu ne-am. De seară să nu mă aștepți, de seară n-am să vin, pentru două vorbe la o cană cu vin. De seară să nu mă aștepți, o, nu, n-am să vin, pentru bună seara, noapte bună, tate, și o cană cu vin. Ce concluzie tragem de aici? Nu închideți live-urile? Că încă de pe vremea așa, sau de pe, din vremuri străvechi, femeile erau mai ancorate în realitate și mai pragmatice un pic. Adică pe principiu, prietene, decât să vii să doar să-mi bei vinul, mai bine stai acasă, ori vii, ori nu mai vii, da? Și acum cred că poetul are să ne spună ceva și cine, da? Te rugăm, poetul, să ne spună ceva. Iar tu că în spate, nu lângă doamnă. Ce înalt sunteți. Mă sunt puțin inferior, dar zic să trecem peste și tot vorbea Maria Bem despre ani. Important cu anii nu cât ți ai, ci cât dovedești că i-ai împlinit. Mai. Să nu. Dar și cu banii, nu trebuie să... Stai că l-am dezacordat. Trebuie doar să-l lași. După aceea citesc, da? Și eu cu anii, ca să-i dau... Cât de frumos au trecut anii. Pe străzi dansează și castani. Cărunți în plete ca și noi. Femeile iubita mea, banii, cu gust de ploi. Să treacă anii ce ne pasă. Tu ești povestea mea frumoasă, poveste fără de sfârșit. Un cântec ce-a încremenit.
ce este viața? Poate un dans sau dragostea ca un balans între emoțiile vii, tu miroși la poezie. Un ultim dans îți sunt dator. Ascultă ritmul de amor, că-și te-am iubit cu tot cu toamnă. Iubita mea și tu, frumoasă doamnă. Insistați pe carte, este o carte care va rămâne în timp. E împlinirea noastră de an. Un cuvânt. Vreți? Da, pregătește cartea. Da. Nu cartea. Cartea, pregătește, da. Nu, vreau să fie acolo pentru că m-ai inspirat. Veniți lângă mine cu oameni. Doamne, veniți lângă mine. Nu ne certăm de la... Te-am supărat, iubito, de mii și mii de ori. Am și călcat pe alături, nebunul dintre flori. Dar vina mea imensă nu are și efect. Dacă prin lumea asta eu par că sunt defect. Iubesc cu disperare copacii de pe drum. Iubesc și vântul toamnei, fleargător nebun. Sărută frunzele la fel cu disperare, aleile spustii în noaptea asta mare. Te-a supărat, iubit, iertare îți cerșesc. E toamnă, este trist și vreau să ruginesc. Mă simt așa o frunză ce caută pământ. Tu iartă-mă pe mine, iubește azi cuvântul. Astăzi ne-am cunoscut. Ne-am văzut, nu am văzut. Fiecare avem o mască. Eu să mă protejez. Dacă lași toată lumea la tine în suflet, te doare. Și atunci mai glumești, mai lași. Da. Și aveam cărți atâtea scrise și țin minte că o doamnă de la radio care îmi recita s-a îndrăgostit de ăsta și a scris, dar scria după mine. Și cineva m-a acuzat. Ești un mincinos, ești un... tot așa, îmi scria, știi? Și zic, măi, dar de ce mă faci așa? Păi nu, că mi-au spus mie prieteni. Ce ți-au spus? Și mi-a dat un link. Și văd, pac, Amelia Boldu, cum o chema pe doamnă, care se inspira din poezia mea. Zic, mă, dacă tot mă căutați în fund, uitați-vă bine la dată, că eu am postat la 9 dimineața, iar aia e pe la 6 seara. N-aveam cum să fac ceva ce nu era scris. Și unii ați văzut că trec autorul și dacă vezi că i-ai luat un cuvânt de acolo sau o idee, se supără, vai de mine, i-ai luat metafora. Nu, suntem să dăruim cuvântul, să dăm lumină. Eu dacă inspir alt om, e o bucurie. Și uite că am inspirat, uite, și da, mai sunt oameni care s-au inspirat. Eu am citit mai înainte o poezie care da, pictez, da, și cu ani, dar da, citez acum. Da, bine, că am min, nu pictez, da, n-am mâna bună. Da. Pictez-o. Felite, iubire. Zi de toamnă. Trebuia să se înregistreze asta. Azi, am înregistrat. În această zi de toamnă, am să pictez în poezie pe tine, domn al toamnei mele, cu pălărie sau gioben, cu mustăcioară sau bărbiță, cu râs sarcastic de boier, cu ochi prea blânzi, pătrunzători, ce intimida orice femeie. Am să pictez pe o frunză aurie, ce-a strâns iubiri, dezamăgiri și ploi. Am să pictez o toamnă în vestine, în care vei găsi și al meu dor. Am să pictez plimbări pe ale imbuste, când ciripit de păsări ne însoțeau. Am să pictez un matelot ce-mi cântă în brunci nuanțați de indigo. Am să-i pictez cămașa-ți descăpută, ce-acoperă o dragoste în doi. Am să-ți pictez un scrim ce-a fost martor în seara cu parfum de mosc și trandafir, cu nopți melancolice și fantezii ascunse, ce ne privea fără să știm în acest decor. Iar noi, picturii, dăm o viață în vers și cânt și poezie, în gânduri colorate ce prin viață, pe un cer cu stele, pe un cer albastru și stele lucitoare pictate de noi doi. Ce frumos, este Teodor Morat, deschizia cineva.
auzit de scris de altcineva, să-mi permit să mai... sau mai încolo, cum credeți, să vă citesc... Acum. Când doriți, și acum și mai încolo. Da, ce vârstă am, dar să o caut acum, că nu mi-am notat. Am notat asta cu scris. Da, uite, da. Ce vă mai... Nu trage așa de la costă spicii, așa zi, da. Nu mai trage de la... Da, deci nu mai știu cum... Da, am ajuns aici. Ați ajuns? Da, ai găsit? Da. Bun, perfect. Câți ani am? E o întrebare. M-a întrebat într-o zi, câți ani am? Și am râs, răspunzându-ți prin zâmbet, câți vreau, cu vârstă și fără vârstă. Păreai nedumerit și eu ți-am răspuns, nu am vârstă. Nu mai măsor viața în ani, ci în momente de fericire, care nu sunt multe. În zile pline de bucurie, care nu sunt multe, în cele pline de veselie și râs, să fie multe. În momente în care am iubit și n-am fost iubită, în momente de melancolie date de luna plină, pe toate le prind într-un buchet, buchetul fericirii. Aceștia sunt anii mei. Nu mă mai lupt cu timpul, îl iau la braț, așa cum te iau și pe tine, într-o poveste ce ne oferă fericirea. Tu, un poem. Eu, o baladă. Iubind iubirea și-al toamnei parfum. Acesta este timpul meu, în mersul lui spre infinit. Wow. Wow. Pentru că e toamnă, pentru că se muncește în ogoare, o să spunem cât de frumos vede poetul, cât de diliu, câteodată mă uimesc și pe mine. Râde vinul struguri. Râde vinul struguri, vara e târzie, toamna dezbrăcată este o erezie. Ochii tăi au taine, buzele de lir, râde vinul struguri, plânge un trandafir. Se usucă timpul, strugurii sunt copți, vor veni extazi să ne bată în porți, vom deschide ușa, iubirea să ardă. Râde vinul strugul, parcă o baladă. Bacchus guvernează, turmentat mereu. Râde vinul strugul, eu sunt derbedeu. Lasă-mă la noapte să te fac suspin. Râde vinul strugul, curge vinul, vin. Termin ca să mă declar și eu. Eram tânăr și nebun. Tinereța trece, nebunia rămâne. Știi, te iubesc și atât. Mă spânzu cu toamna de gât. Din viață îmi fac o cravată, din soartă o altă amantă. Știi, te iubesc numai mult. Cât fuge o rugă de cult, cum cerul se pierde de noi, un cântec surzește de ploi. Știi, te iubesc, rest cu iubire. Hai, vino cu vise în privire, dezvelite de vreme și pom, să ne cadă toamna în atom. Și despre care mă întreabă, dar pe ce album va fi? Pe albumul pentru care voi avea bani, cum se spune, da? Doctore, doamne. Ce spui tu acum, mi-aduce aminte de un film românesc în care Sebastian Papaian era Macaragiu și Sergiu Nicolaescu, director de șantier. Și încercau să ridice ceva, o placă pe care nu puteau să le spunea, nu pot mai sus, n-am cum. Mă doare în suflet, dar mai mult de atât nu pot. Și aude, știți filmul? Și aude Sergiu Nicolaescu în stație. Unde spune că te doare puișor? Domn director, să trăiți, toarce director, nu mă doare nicăieri, dar mai sus de atât nu pot. Așa zic, mă doare în viață. E treaba ta unde te doare. Eu vreau să-ți cânt altceva sau să recânt de fapt. Nu ție, că n-am să-ți cânt ție. Uite așa, spre exemplu. Rămâne cântă. Doamnă frumoasă, nu? Da. Aia, și apoi poate luăm și o pauză. Poate cineva vrea să fumeze, poate nu. Artiști sunt. Vreau să vă mai... să m-ați inspirat și v-am scris o poezie și atât. Stați să mă bun, vă mulțumesc mult de tot. Doamnă frumoasă.
să-ți jur. O stea de pe cer am să fug, să-ți oprim în păr ca lumină, să miroși a toamnă și vină. Doamnă frumoasă, Doamnă frumoasă, îți jur. Doamnă frumoasă, scolind apusul în tine la prind, soarele în tine la pun, să miroși a toamnă și drum. Doamnă frumoasă, Doamnă frumoasă, scolind. Ești frumoasă, spun, ești frumoasă, ca un cântec ce se-ntoarce acasă. Doamnă frumoasă, Doamnă frumoasă, îți cânt. Ca o aripă ce-și caută zborul, ești frumoasă, frumoasă ca dorul. Doamnă frumoasă, Doamnă frumoasă, îți cânt. Deci nu se poate, am tot musica invers. Florin Teodor Moral, de vocație pierd de var. Cu viză de flotant într-o toamnă, umblă cu capul prin nori toată ziua, noaptea nu știu pe unde umblă, visează vise sau mai știi ce. De regulă sunt pesimist, de principiu optimist, stau între două extreme și aștept așteptări, nu caut răspunsuri. Ele vin singure la adresa mai sus menționată. Toate răspunsurile au gust de frunze. Studiez găurile negre, gravitația mă ține sau leagă de realitate. Știu că timpul e relativ, realitatea o descriu, nu fac niciodată recurs, îmi recunosc vina. Răsăritul pentru mine este apusul nopții, sentimentele le port cu emoții. Iubesc poveștile, caut umanitatea, trec ușor de forme, materia ca material de studiu e fixă, caut particula lui Dumnezeu, beau apă de ploaie, cred că fizica are chimia ei, nu există certitudini, mă atrag la abilitățile, cred că ipotezele sunt ipotenuze dintr-un adevăr niciodată echilateral, viața este un etern sanatoriu, unde cei mai sănătoși sunt nebunii, cunosc eu pe cineva clar. Îmi place să mă repet, o vagă impresie de siguranță. Mă numesc Florin Teodor Morar, călătorul de sculți, de vocație, pierd de vară.
Toate bucurii. Am fost de toate și nimic. Am fost din totul doar un pic. Am fost. Am fost și aspru, dar și drept. Am fost prezent, am fost absent. Am fost. Am mai făcut câte o beție. Am mai pictat o fantezie. Da, da, da. Pe la femeia mai umblat. Am fost și sfânt. Am fost păcat în viața mea. Am fost o emotivă notă. Am fost și pace și revoltă. Am și greșit adeseori. Am și murit de mii de ori. Am fost și cântec și delir. Am fost un zbor cu iz de mir. Am fost delic, am fost și mur. Am fost un suflet trubadur. Am fost și uite încă sunt. Aceeași mână de pământ. Același sentiment din lup. Plutind pe jos spre absolut. Am și uitat, am și iertat. Am fost de soare sărutat. Am fost. Am fost și noapte fără lună. Am mai iubit câte o nebună fără rost. Am fost un cântec și delir. Am fost un zbor cu iz de mir. Am fost delic, am fost și mur. Am fost un suflet trubadur. Am fost și uite încă sunt. Aceeași mână de pământ. Același sentiment din lut. Plutind pe jos spre absolut. Am fost și mur. Am fost un suflet trubadur. Am fost descultul trubadur. Care este mai mult ca niciodată prezent, mai ales de când nu mai este că așa suntem noi românii și apreciem. Unii dintre noi apreciem pe cei valoroși abia după ce pleacă. Nu că n-ar fi fost, pentru că este până la urmă cel mai mare poet, zic și eu, după Mihai Eminescu. Adrian Păunescu scriu. Cuvântul tău trecut prin vânt.
noapte de nesas. Cel care trecu, da, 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 tot ce-a murit va învia. Noi ne dăm cuvintele înapoi și tot ce-am iubit vom izgoni. Hai, e prea târziu să mai stai. Deci e prea de vreme să mai pleci. A ne mai oprit n-are niciun rost, nu mai poate fi ceea ce a fost. A ne mai oprit n-are niciun rost, nu mai poate fi ceea ce a fost. A ne mai oprit n-are niciun rost, nu mai poate fi ceea ce a fost. A ne mai opri, n-are niciun rost. Nus, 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 cuvinte care nu s-au spus. Tristețea mea în seama ta. Hai, e prea târziu ca să mai stai. Deci e prea de vreme să mai pleci. A ne mai opri n-are niciun rost, nu mai poate fi ceea ce a fost. A ne mai opri n-are niciun rost, nu mai poate fi ceea ce a fost. A ne mai opri n-are niciun rost, nu mai poate fi ceea ce a fost. A ne mai opri n-are niciun rost. Mici sunt obiectele pe aici. Nu-i niciunde pasul să ți-l pui. Șters, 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 e orice drum spre univers. Drum, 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 să te consum, să mă consum. Poate fi ceea ce a fost. A ne mai opri.
Adrian Tăunescu, da. Era, cum era vorba aia, în casa unde râde un copil? Nu? Cum? Când la ziua mea dansa, mi-arătai una alta? Figuri. Figuri, da? Nu eram eu. Și că nu eram eu. Dar de David îți amintești? Dar pe David îl mai știi, cel mic, care cânta? Da. Doctore, mă doare viața și-am în suflet letargii. Unde este ambulanța ce mă trata de poezii? Unde este ambulanța ce mă trata de poezii? Doctore, este târziu și mine pulsul se tot zbate. De unde atâta dor pustiu și sete de eternitate? De unde atâta dor pustiu și sete de eternitate? Doctore, vă rog deschis să-mi amputați această viață. Voi regăsi în paradis un ultim tren numit speranță. Doctore, vă rog deschis să-mi amputați această viață. Voi regăsi în paradis un ultim tren numit speranță. Și inima îmi e golită. Unde cu ce am greșit, de viața mea mi-e și goală. Unde cu ce am greșit, de viața mea îmi e și goală. Doctore, vă rog deschis să-mi amputați această viață. Voi regăsi în paradis un ultim tren numit speranță. Doctore, vă rog deschis să-mi amputați această viață. Voi regăsi în paradis un ultim tren numit speranță. Doctore, mă doare viața. Doctore, mă doare viața. Doctore, mă doare viața. Am tot ce bine. Au venit și frunze, au venit culori, un tablou abstract în care mă dori. Matematic, toamna, dacă o aduni, rezultatul e criză, spital de nebun. Normală? Cum să fiu cu minte, cum să fiu normal, când e atâta toamnă într-un punct cardinal? Mă îmbăd de arome, visez către nord, tu umbli goal prin minte și cort. Te iubesc, domnastic, tu ești vinul bun. Cum să fiu cu minte? Toamna, sunt nebun. Ce amintire se zbate în noi, iarăși iubire. Tăcut rescriu pierdute ploi, cerul căprui în zi de joi, cărări uitate prin vechi scrisori, joi libertate, desculți prin flori. E iarăși joi, dor de dorință, zborul din noi devine ființă. Bravo, bravo. Și sunt atâtea frunze, toamna asta e atât de nebună, eu așa o văd. În valsul frunzelor uimiri, privesc pe geam cum cad iubiri și plouă lin, aproape șters, în valsul frunzelor un vers. În valsul frunzelor uimite, mă tot străbat riduri iubite. Pe chipul meu iubiri, balans, îmi strigă viața frunze în vals. În valsul frunzelor acut, eu stau uimit, aproape mut, cât de frumos moare o frunză în valsul ei. Zici că e o muză. Vino joi, s-ascultă-n ploaia, cum se tânguie pe stradă, să ne transformăm odaia.
într-o dragoste baladă. Cântecele să răsune, toamna frunzele și-mparte într-o lume ce apune. Karma noastră stă în arte, hai cu toamna în otaie, hai cu sufletul prin ploi, hai cu inima prin ploaie. Karma vieții suntem noi, hai cu toamna în odaie, hai cu sufletul prin ploi, hai cu inima prin ploaie. Karma vieții suntem noi. Vino joi, ascultăm toamna ca un cântec de lumină. Capricioasă este doamna, culorilor în rugină. Să împărțim frunze și ploi echitabil împreună, încă o toamnă și încă o joi. Doamna ploilor nebună, hai cu toamna în odaie, hai cu sufletul prin ploi, hai cu inima prin ploaie. Karma vieții suntem noi, hai cu toamna în odaie, hai cu sufletul prin ploi, hai cu inima prin ploaie. Karma vieții suntem noi, karma vieții suntem noi, hai cu toamna în odaie, hai cu sufletul prin ploi, hai cu inima prin ploaie. Karma vieții suntem noi, karma vieții suntem noi. Vino joi, să ascultăm ploaia. Vino joi, să ascultăm toamna, încă toamna și încă joi. Eva, ne vedem joi! Oceane de oceane de...
Umplându-se de munți de flori, e lumea asta bună rea, rostogolind și viața mea. E lumea asta verde-albastră, rostogolind și viața noastră. Karma înseamnă și destin. Povestea care
și la noi, numai la noi Dumnezeu e femeie. Da. Efectiv te umple de bucurie. Ce faci, măi? Vrei să dai un pic pe ea chitară? Hai, vino și dă-și. Hai! Oh, bravo! Da. Iubirea neîmpărtășită. Ce ziceți de titlu? Și eu am avut câteva, dar stați așa, așa. Să dăm microfonul. Mai bine, să dăm microfonul să se aude. Nu prea mă încântă microfonul. De ce? Că aveți o voce plăcută. Te iubesc. Pentru că ești minunea mea poveste. Misterul meu nedeslușit. Te iubesc pentru că mi-ai dat aripi. Iar acum îți scriu, iubite, dăruiește-mi iubire. Cuprinde-mi umerii cu brațele tale. Fă-mă sămânță de grâu ce așteaptă să înverzească, să fie coaptă și măcinată în săruturi prelungi. Fii cânt răscolitor și-a mea baladă, ce te iubește în astă toamnă, până când frunzele nu vor cădea în mersul lor spre iarna grea. E o zi frumoasă și cu soare, flori și parfum de vie îmbătătoare, îmbietoare, și fluturi și mii de culori. Pe deal, la munte și în delta apar. Iubite, hai vino în casa din deal, acolo e o musă ce te așteaptă. Și vrea ca tu să fii dar. Să-i fii. Da, păi nu trebuia să-i spun lui Roxana că privind întunericul învățăm lumina. Privind partea proasta noastră, că și eu am o parte foarte proastă. Da, privim jumătatea goală, da, ne dăm seama că este și o jumătate plină. Dar totuși artiștii iubesc femeia, ea ne naște, ea ne inspiră și spun eu te iubesc mai mult decât pot spune. Ca un erou necunoscut de lume, ca un martir ce-și cauta de post. Eu te iubesc de când nimic n-a fost. Când totul nu era decât un gol, abisul nu-și intrase încă în rol. Nici cerul nu era pe atunci făcut. Sfârșitul nu avea nici început. Te iubesc mai mult decât pot scrie. Cuvântul însuși este o erezie. Din coasta mea tu ai venit să-mi fii. Lumină, lumină unde n-ai iubit. Cum pot să pictez o disperare? Când nu găsesc pe lume o culoare să te descrie infinit mai bine decât pot eu. Un slujitor de rime. Dimineața de toamnă, poate chiar mâine dimineață, în timp ce eu plec la 4 dimineața spre București, vreau să vă treziți. E zi de lucrătoare? Da. Sâmbătă atunci. E Sfântul Dumitru. Sfântul Dumitru, da. Închipuiți-vă așa o dimineață din asta un pic cețoasă și vă treziți și miroase a cafea. Asta înseamnă că cineva a pregătit cafeaua, deci nu sunteți singure, cafeaua, da? Cafeaua de gelul feminin. Da, cafeaua aceea de gelul feminin. Singur te trezează. Cafeaua? Cum e? Nu știi cum e, nu? Poate fi mică, neagră, sau tare, amară, mare, da, tare. Și hai la tutun și cafea,
agale pe străzi. Toamna aceasta e grea, plâng frunze căzând prin nivezi. Hai la cafea și caima, e toamnă pe drum și în mine. Dacă iubit-o am să tac, toamna mă zidește în tine. Hai la tutun și povești, toamnă să fie în noi. Hai să-ți fiu și să-mi ești povestea adusă de ploi. Hai la tutun și povești, toamnă să fie în noi. Hai să-ți fiu și să-mi ești povestea adusă de ploi. Din noi, din poemele scrise pe foi, mai spunem cât ne mai este, din seară, din suflet poveste, din noaptea aceasta arzând purpa ta. Hai la povești, tutun și cafea, hai la tutun și povești, toamnă să fie noi. Hai să-ți fiu și să-mi ești povestea adusă de ploi. Da, hai la tutun și povești, toamnă să fie noi. Hai să-ți fiu și să-mi ești povestea adusă de ploi. Povestea adusă de ploi. Hai să-ți fiu și să-mi ești. Hai să-ți fiu și să-mi ești. Hai să-ți fiu și să-mi ești povestea adusă de ploi. Povestea adusă de ploi. Hai la tutun și cafea. Doamnă, nu mai spune stare, iată, nu-i ca nici n-am vrut să spun asta. Nu-i ca Tenerife! Hai la noi, dacă a dat o zăpadă, s-a dus dracu circulația, da. Iluzia arsă în zadar, redăm răsuflarea în pripă și lasă-mi speranța măcar. Nu-ntoarce privirea în taină, nu spune nădejdea într-un pas. În fie ce nasturi din haină, un fir de amintire a rămas. Nu-ntoarce privirea în taină, nu spune speranța într-un pas. În fie ce nasturi din toat din haină, un fir de amintire a rămas. Hai, fă-te comodă în fotoliu, în fruntă-ți tendința spre nu. Renunță, te rog, la orgoliu și cântă-mi un nou vulevo. Hai, fă-te comodă în fotoliu, spre nu, renunță, te rog, la orgoliu și cântăm din nou, din nou, bulevul.
tot ce-ți plăcea până ieri. Cu mâinile-n mâinile mele, cu noi și zeci de puteri, din buzele întoarse spre tine, soarbe-mi dorința din tâi. Hai vino ca e lângă mine, nu-mi spune că pleci, mai rămâi. Din comodă în fotoliu, fruntă-ți tendința spre nu. Renunță, te rog, la orgoliu și cântă-n din nou vulevu. Hai fă-te comodă în fotoliu, fruntă-ți tendința spre nu. Renunță, te rog, la orgoliu și cântăm din nou, din nou, vulevu. Și încheiem cu altă piesă pe care s-o cânt ca poate că pe asta am... Zic că să-mi iau adio, să ceri iertare iubitei că nu e prezentă. O veni în episodul următor. Așa se-mi strâmb eu. Și aș vrea, așa, odată, să te dezvelesc de artă. Cântec strălucind în noapte până în antichitate. Și aș vrea de două ori, dezvelită de culori, să-mi tremuri în ecou nuditat din tablou. Și aș vrea, cât zici tu, trei, dezvelind alte femei, să mă întorc chiar la geneză, noaptea mirosind a pezdă. Și aș vrea, dar nu se poate, dezvelind artele toate, să ajungem adevăr, tu ispită din alt măr. Transparență până în moduva oaselor, avem aici, se transmite în direct, să nu cumva să se piardă, să nu se piardă cumva vreun moment din acesta. Contabilitate. Câteva momente când era să fim fericiți, câteva momente când era să fim frumoși, câteva momente când era să fim geniali, câteva momente, câteva. Ne-am întâlnit de câteva ori cu niște munți, ne-am întâlnit cu ape și copaci, pe unde ori mai fi mai trăiesc, toate acestea fac un viitor luminos pe care l-am trăit. Vine o vreme când trebuie sub noi să tragem o linie neagră. Vine o vreme când trebuie să
să facem socoteala. Miliarde de cuvinte furajere, înțelepciunea lor am eliminat-o treptat și în sfârșit o soartă și cu încă o soartă de unde mai fi ieșit fac două, scrie una și ține una, poate cine știe există și viața de apoi. Vine o vreme când trebuie sub noi să tragem o linie neagră. Vine o vreme când trebuie să facem socoteala. Tot în direct o replică afirmației doamnei profesor și prietenă dragă de altfel, tot din Sorescu. Doar îl citesc, pentru că și acel citat a fost dintr-un profesor al meu care a uitat o formulă, de fapt. A uitat o formulă și ca să se scoată cumva, s-a întors și a zis, băieți, îmi pare rău, dar memoria... Exact ce v-am spus. Și acum am să vin cu poezia lui Sorescu și cu asta închei. Când o dragoste la care am lucrat mai de mult mi-a reușit, o trec de curat pe sufletul altei femei. Natura a fost generoasă cu noi bărbații, a creat mai multe femei. Ne putem desăfârși astfel opera folosind un mare număr de cerne. Vă mulțumesc, noapte bună! A fost Sorescu, n-am zis eu. Orgoliu este satisfăcut. Da. Acum să mă satisfac. Doamnă, nici pe... Deci nu e vorba despre... Toate sunt frumoase. Zic să terminăm în karma noastră cu poezie scrisă special pentru karma. Iubito, îmbătrânesc statui. Parcurile au intrat în carantină. Pe mine mă doare un gutui și am în suflet pete de rugină. Iubito, îmbătrânesc alei. Parcurile lumii se destramă. Amintirile au gust de tei. Frunzele se prăbușesc de toamnă. Iubito, îmbătrânesc castanii. Parcurile cad în nostalgii. Îngerii își caută golanii, iar un cântec cere poezii. Iubito, îmbătrânesc și eu. Parcurile îmi ruginesc în vene. Te iubesc mereu spre Dumnezeu. Tu, poemul meu, dintre poeme.